Păi și ce nu zici nimic? Păi acum mi-am dat seama când am văzut că dau pe backspace și pot să-mi schimb ăsta. Eu am crezut că automat, ca și la autolog, înțelegi, îl bagă automat. Nu. În lobby-urile private, noi selectăm. Au început. N-a luat ce. De fapt, îl las, că îi simt. Nu, păi, dar scuze, că n-am vrut să spun ce stai cu mine. Nu, ce faci și tu? Eu ți-am pus primele spike-uri și după ți-a pus el. Ia racheta. Ce am? Dar mi-a dat și spike. Nu știu. L-am și vrut și da. Are hace. Că n-are de unde atâta spike-uri. Are hace. Și-a activat hacele. Păi, dar hai, dar Neville, ce te faci? Mișcă-te. Ești pe critical. Are un plus drăguț. Amul l-am dat pe roșu. Aha. Am știa, știe. Cred că i-am atins și vezica urinară. Nu, a dat turbo. Gata, e pe critical. Nu, s-o dat eu. Păi e pe critical oricum. Lasă că să termină el singur. Băgăm și un gol mai încolo, ce zici? Dacă n-am auzit bine că... Mai încolo, băgăm și un gol. Da, ce știu. Să văd cât mă mai lasă, ai în pace. Ai grijă că am MVP. Am MVP, ai grijă. Abia aștept să bage cracul pentru hardcore și trimestru. Să-l bage. Ăla chiar a jucat. Eu cred că i-am spart tova, înțeles, că îți face fundul pe curul. Aha, observ. Ui, mă, ce evita spike-urile. Fii atent. Ia, dracu, găbitule. Duce. A luat cam lungă curve. Păi, dar mie așa îmi place eu curbele astea ca să fac drift. Da, dar pierzi timp. Ăla. Nu, chiar mi se pare mai eficient așa. Sincer, chiar mi se pare mult mai eficient. Să mă duc așa în drift. Ui, ce era schiar. Păi, dar l-am atins acolo, pe Gabi. L-am atins și am bătut un flick după. N-ai văzut? Iarăși vrea să scape, dar... Dar nu mai scapă, că are 4 km. Nu ajunge 4 km.
bă, fii atent că poate scapă. A, shortcut-ul ăla, nu l-ai luat. Nu. Bravo. M-ai luat tu pe mine. Dar Bravo. din greșeală intrai în tine, Da, bă. da. Bă, te jur că din greșeală am intrat în tine. Și fii atent că ăsta o să scape acum, fii atent. Vai, Pe ce zic că Dumnezeu, va și scăpa? Dumnezeu și mâine. Uite, Nu, fii atent că... Da. Uai! Bă, și la fix m-am oprit, ești nebun. Ca să nu trec eu, ai văzut? Da. Bravo lui.